Bună ziua tuturor! Crăciun fericit! Sper că sunteți cu toții bine. Alături de cei dragi ați petrecut un Crăciun minunat. Și fie ca acest Crăciun să vă aducă și vești bune în acest videoclip. După cum puteți vedea, avem două variante, varianta numărul 1 Coșarul și varianta numărul 2 Moș Crăciun. Da, sunt două variante tematice. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Dacă nu v-ați hotărât, nu e niciun fel de problemă, puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu între timp voi începe, bineînțeles, cu prima variantă și anume Coșarul. Haideți să vedem ce vrea să ne spună Coșarul despre persoana voastră, despre relația voastră, despre orice altceva la care voi vă gândiți. Da? Hai să vedem. Situația voastră, văd că este o situație un pic dificilă pentru o parte dintre voi. Probabil ați așteptat poate un mesaj, poate o veste de la o anumită persoană, iar vestea respectivă nu a venit. A întârziat să apară. Hai să vedem dacă totuși vestea respectivă și vine. Sau rezolvarea unei probleme, nu știu, la ce vă gândiți voi. Hai să vedem. O să dau mult puțin cărțile ca să se vadă toate. Așa, sper că se văd. Bun. Păi, în primul rând, aici începem cu Zodia Berbec, Zodia Fecioară, Zodia Capricorn, Vărsător, Gemeni, Balanță, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii cu ascendent în zodiile pe care le-am enumerat. Pe lângă asta avem inițialele I, V, avem inițiala S, inițiala D, inițiala G, inițiala L, da? Văd că avem inițiala P, inclusiv, L, da? Ok. Bun. Ca și cifre, cifra 8, cifra 15, cifra 7, dacă și chiar cifra 5, da? Dacă înseamnă ceva aceste cifre pentru voi, poate să fie o dată de naștere, poate să fie un număr de la apartament, de la stradă, de la mașină, de la ceea ce vreți voi, da? Se vede foarte clar că voi stați și vă gândiți destul de mult la o anumită persoană. Dacă cumva persoana respectivă va face un pas spre voi, dacă vine cu o propunere spre voi, în permanență vă întrebați care e următorul pas al persoanei, care e următoarea acțiune, care e următoarea conversație, care e următoarea, da, să fie ceva, un gest specific din partea persoanei la care voi vă gândiți. Însă, în același timp, tot voi vă simțiți blocate, în sensul că nu credeți că această persoană va mai face acest pas înspre voi. Poate să fie vorba inclusiv de faptul că vă gândiți dacă cumva persoana vă deblochează pe rețelele de socializare. Și cumva spuneți tot voi, nu cred, dacă de acum, de Crăciun, nu s-a întâmplat să vă deblocheze, nu s-a întâmplat să vă trimită un mesaj, nu s-a întâmplat să vină cu o anumită propunere spre voi, nu credeți că va mai fi posibilă un astfel de pas din partea persoanei la care voi vă gândiți. Voi sunteți într-adevăr
persoane iubitoare, persoane care vă doriți stabilitate. Iar acum această persoană nu vă asigură stabilitatea de care voi aveți atât de multă nevoie. Voi vă doriți, o parte dintre voi într-adevăr vă doriți poate căsătorie cu această persoană sau aici se mai întâmplă și situații de trio în sensul că poate sunteți deja căsătorit, căsătorită, dar totuși vă gândiți la o altă persoană. Persoana la care voi vă gândiți este o persoană destul de narcisistă, o persoană destul de toxică pentru voi, o persoană alături de care sunteți într-o relație toxică. De ce spun că sunteți într-o relație toxică? Pentru că persoana la care voi vă gândiți este o persoană care are destul de multe vicii. Poate să fie viciu alcool, femei, jocuri de noroc și așa mai departe, da, pot fi, sau poate, de ce nu, poate chiar droguri, n-ar fi nimic exclus aici, și se învârte această persoană în tot felul de astfel de anturaje care nu sunt benefice relației voastre. Voi știți acest lucru, dar cumva considerați că totuși persoana se poate schimba, că totuși lucrurile pot merge înspre bine și din ce în ce înspre bine, însă, din păcate, lucrurile nu stau chiar așa. Această persoană, atât în trecut, cât și în prezent și chiar și în viitor, vă dezamăgește destul de mult. N-ar fi nimic exclus ca aici să fi fost o ceartă destul de aprinsă între voi și persoana voastră, acum 3 zile, 3 săptămâni, 3 luni de zile, ceva de acest gen, sau poate chiar, de ce nu, în urmă cu 3 ani de zile. A fost o ceartă destul de aprinsă, o ceartă la care, în urma căreia voi ați suferit foarte mult. De ce? Pentru că această ceartă nu a fost o ceartă între două persoane, să zicem, că nu s-au înțeles dintr-un anumit punct de vedere, ci cred că a fost vorba inclusiv de o trădare, de o înșelare, de minciuni descoperite și așa mai departe. Voi, speranța voastră oscilează. Uneori vă doriți ca persoana să se reîntoarcă, vă doriți să fiți împreună, dar alteori spuneți mai bine că am scăpat. Aici cumva trebuie să ieșiți din starea asta, să știți exact dacă vă doriți sau nu vă doriți persoana înapoi, pentru că pentru cei care încă nu reușiți să vă detașați în totalitate de această persoană la care vă gândiți, aveți o stare de anxietate. Această stare de anxietate, de stres, de gânduri negative în legătură cu persoana cealaltă vă poate cauza inclusiv niște dureri abdominale în jurul abdomenului. Nu neapărat că aveți o boală, nu neapărat că aveți, nu știu, anumite probleme de sănătate, nu vorbim despre probleme de sănătate aici, vorbim doar despre o stare care este cauzată de aceste gânduri ale voastre în legătură cu această persoană. Hai să vedem totuși ce se întâmplă pe mai departe între voi și această persoană. Gândurile persoanei față de voi, într-adevăr, persoana se gândește la voi, dar n-ar fi nimic exclus ca aici să primiți un mesaj de la persoana respectivă sau poate chiar o vizită în mod direct din partea persoanei sau poate un apel telefonic. Dacă nu este nimic din toate aceste lucruri, poate să fie vorba inclusiv de faptul că vă întâlniți cu cineva și vă povestește ceva despre persoana respectivă dacă nu comunicați. Sau poate că, nu știu, vedeți ceva în legătură cu persoana la care v-ați gândit pe rețelele de socializare. Da? Dar în jurul datei de 27 veți afla ceva. Poate să fie orice. Poate să fie, așa cum am spus, faptul că vedeți ceva pe rețelele de socializare, faptul că vă întâlniți cu un prieten comun și vă spune ceva în legătură cu persoana respectivă. Da, dar e clar că ceva cât de mic sau cât de mare veți afla pe data de 27. Cumva ceea ce veți afla nu vă pică foarte bine, vă va afecta destul de mult în sensul că
veți avea o stare de durere de cap. Nu e la fel, nu este problema de o durere de cap în sens de boală, este o durere de cap în sens la ceea ce aflați. În rest, persoana vă vede ca pe o persoană arogantă, ca pe o persoană care nu se gândește decât la propriul bine, la interes propriu și așa mai departe. Cumva, persoana la care voi vă gândiți nu a înțeles ceea ce vreți voi de fapt de la persoană, de la relație și așa mai departe, și cumva consideră că tot ceea ce a spus sau tot ceea ce s-a întâmplat în relația dintre voi doi este doar pentru beneficiul vostru, nu și pentru beneficiul celelalte persoane. Da? Hai să vedem dacă persoana la care v-ați gândit vă iubește. Vă iubește persoana la care v-ați gândit. Da, sentimente pentru voi are persoana și să știți că chiar se va reîntoarce la voi cu o propunere. Acum depinde de fiecare dintre voi dacă reușiți să depășiți toate momentele și să mergeți înainte cu această persoană. De ce spun acest lucru? Pentru că această persoană, da, vine cu o ofertă pentru voi. Vine cu o propunere în a continua relația. Dar nu este acea propunere pe care voi o așteptați. De ce? Pentru că vine, propune, vă împăcați, dar după la fel va avea un moment de detașare, un moment în care va pleca din nou din relația cu voi. Nu este o împăcare care să rămână definitivă. Este doar o împăcare de moment. Dar, bineînțeles, fiecare dintre voi știți dacă vreți să mergeți în continuare cu această persoană sau nu. Hai să vedem pentru cei căsătoriți ce urmează, pentru cei care sunteți deja căsătoriți cu această persoană. Da, pentru voi se pare că urmează un nou început, pentru că voi vă veți și cumva această persoană va avea grijă ca voi să vă simțiți bine în această relație și să nu plecați din această căsătorie, da, pentru cei care sunteți căsătoriți. Dar este o situație care se tot repetă de ceva timp, iar acum cred că vă gândiți cumva să schimbați lucrurile. Cumva cred că îi dați un ultimatum, îi spuneți ori faci așa, ori mă lași în pace. De data asta, da, te iert și mergem mai departe, dar dacă se mai întâmplă, nu te mai iert sau ceva de acest gen. Da? Dar cumva de această dată voi aveți mai multă siguranță pe voi, aveți mai multă încredere în voi, că prin felul vostru de cum procedați de această dată, lucrurile vor evolua într-o direcție pozitivă. Hai să vedem dacă vor evolua totuși lucrurile într-o direcție pozitivă. Da, deci dacă vă impuneți, da, lucrurile vor merge într-un sens pozitiv. Dacă nu, lucrurile se vor repeta și se vor tot repeta în continuare, dar nu se va schimba nimic. Acum, e clar, depinde de tăria de caracter a fiecăruia dintre voi și depinde, bineînțeles, și de hotărârea voastră, pentru că printre voi sunt și persoane care sunt foarte hotărâte, dar în ceea ce își doresc, dar și persoane care oscilează. Bun, să trecem și la a doua variantă, și anume Moș Crăciun. Să vedem, nu știu acum pentru voi dacă Moș Crăciun a adus daruri sau nu. Eu sper în primul rând să aveți sănătate, pentru că asta e cel mai important, dar haideți să vedem totuși ce ne spune Moș Crăciun și în cărțile de tarot. Ok, hai să vedem, uite, deja o carte a vrut să iasă. Aici cineva se pare că a vrut să se grăbească într-o direcție, dar probabil că a dat un pas înapoi, pentru că s-a gândit că graba strică treaba. Bun. Aici avem zodia leu, avem zodiile de foc, da, predomină destul de mult. Berbec, leu, săgetător, dar bineînțeles că avem și zodii de aer, dar avem și câteva de pământ, adică nu e... avem destul de multe zodii. Ca și inițiale, la fel avem inițiala X, inițiala O, inițiala P, inițiala A, inițiala C, inițiala S, inițiala V. Bun, avem și un D. Da? Bun. D, T,
Bun. Ca și cifre, avem cifra 0, nu știu de ce înseamnă pentru o parte dintre voi cifra 0. Poate este o cifră de la, nu știu, de la 10, de la 20, nu știu ce vrea să însemne pentru fiecare dintre voi această cifră 0. Avem cifra 2, cifra 1, cifra 5, cifra 10, cifra 25. Bun. Așa cum am spus aici, cineva s-a grăbit în a face poate o declarație, în a face, s-a avântat poate în anumite proiecte, dar se pare că la jumătatea drumului s-a blocat și nu știe cum să mai meargă mai departe. De ce? Pentru că pasul pe care l-a făcut negândit, l-a făcut la întâmplare, l-a făcut copilăros, l-a făcut fără să gândească înainte că dacă trece, să zicem, strada pe roșu, vine mașina și îl calcă, da? Ceva de acest gen. Și atunci, acum a dat un pas înapoi. Voi văd că energia voastră este o energie destul de bună, o energie destul de promițătoare, o energie destul de veselă. Poate că ați petrecut și petreceți în continuare Crăciunul alături de prieteni, de familie, pentru că văd destul de multă bucurie, chiar dacă există și o anumită detașare față de persoana la care v-ați gândit. Pe când persoana la care v-ați gândit, când cumva a aflat de distracția voastră, de bucuria voastră și nu se simte bine, se simte dat la o parte, se simte ca și cum se gândește ce bine era dacă eram și eu acolo, ce bine era dacă petreceam împreună, ce bine era dacă. Și se simte destul de rănit din acest punct de vedere. Însă, așa cum puțin mai devreme, această persoană s-a grăbit în a lua niște decizii și și-a dat seama că nu a luat deciziile corecte, acum vine înspre voi schimbând lucrurile. Ceea ce urmează să facă această persoană în legătură cu voi, pur și simplu vă va lua pe neașteptate, pe nepregătite, este ceva imprevizibil din partea acestei persoane față de voi, în sensul că dacă v-a blocat, pur și simplu vă deblochează de pe rețelele de socializare într-un moment în care nici vă așteptați. Dacă a plecat din viața voastră, la fel se reîntoarce într-un moment în care nici nu vă gândiți. Da? Deci, indiferent ceea ce urmează să facă această persoană în legătură cu voi, este imprevizibil, este ceva la care voi în acest moment nu vă gândiți. Într-adevăr, voi vă așteptați să vină cu o propunere, cu o împăcare, poate. Însă această persoană nu cred că are curajul să vină chiar direct la ușa voastră, ci mai degrabă cred că va posta ceva pe rețelele de socializare, va pune o postare, chiar dacă o pune cu o prietenă din copilărie, chiar dacă o, nu știu, pune cu cineva apropiat lui sau ei, pe care voi nu cunoașteți foarte bine, dar cumva postarea respectivă o face ca și cum să vă facă pe voi geloși sau geloase, ca și cum să ziceți voi, vai ce bărbat sau ce femeie am pierdut, vai ce, hai să luați legătura repede cu această persoană încât să vă împăcați cu el sau cu ea, dar cumva face lucrurile în așa fel încât voi să acționați sau chiar dacă stați de vorbă cu această persoană, atâta va învârti cuvintele, propozițiile, frazele și așa cum mai departe, încât să vă facă pe voi să credeți că voi ați greșit în această relație, că voi ați dat cu piciorul unei oportunități nemaipomenite. Da? Și chiar la un moment dat veți avea astfel de regrete, astfel de momente în care să vă pară rău că v-ați despărțit de această persoană. Da? Deci aici trebuie puțină atenție din punctul ăsta de vedere.
Dacă într-adevăr vă doriți să vă împăcați cu această persoană, da, de împăcat vă puteți împăca cu persoana respectivă. De ce? Pentru că persoana respectivă vine înspre voi, nu se pune problema. Dar aici cred că discuțiile dintre voi au fost legate și de o altă persoană, o terță persoană. Această terță persoană, bineînțeles, în unele situații poate să fie vorba de un amant sau o amantă, dar poate să fie vorba și de o persoană din familie care cumva e împotriva voastră. Într-adevăr, aici, așa cum am spus, vă puteți împăca, doar că trebuie să conștientizați amândoi în legătură cu cea de-a treia persoană, de ce se bagă, cum se bagă, în ce context și așa mai departe, și să păstrați un pic distanța. De ce? Pentru că persoana respectivă va încerca în continuare să se bage între voi doi. În continuare va încerca să se bage în relația voastră. Deci clar că pe mai departe depinde doar de voi. Dar hai să vedem ce înseamnă pe mai departe pentru voi doi. Da, împăcare, iubire, da, și chiar se ajunge la căsătorie, chiar dacă pentru o parte dintre voi această căsătorie va avea loc abia peste 3 ani de zile. Sau o stabilitate mai clară pentru voi doi. Hai să vedem gândurile persoanei față de voi. Păi gândurile persoanei față de voi sunt într-adevăr gânduri bune, gânduri pozitive și reîntoarcerea, da? Să schimbe lucrurile. Hai să vedem sentimentele persoanei față de voi. Sentimentele persoanei față de voi, eu nu pot să zic că această persoană nu are sentimente față de voi, da, are sentimente față de voi, doar că sunt niște sentimente din punctul meu de vedere destul de nocive. De ce spun că sunt sentimente nocive? Pentru că sunt sentimente de a controla, de posesivitate, de obsesie, de toate aceste sentimente mai negative. În permanență vrea să știe unde mergeți, cu cine mergeți, ce faceți și așa mai departe. Nu este acel gen de persoană care să vă ofere și libertatea din relație, libertatea de care voi aveți atât de multă nevoie. Cumva această persoană dacă o să luați această persoană la întrebări și o să îi spuneți toate aceste lucruri, că e prea posesiv și așa mai departe, o să vă zică că nu e adevărat, doar are grijă de voi sau ceva de acest gen, doar că această grijă, această iubire a acestei persoane pe voi vă sufocă, vă face ca și cum să ai acele momente în care să nu poți respira, poate de teamă, poate de frică, că dacă cumva ai făcut un pas greșit sau poate n-ai spălat bine o farfurie, această persoană vine cu scandal și cu acte de violență în unele situații. De asta spun că sunt niște sentimente, are sentimente față de voi, dar din păcate aceste sentimente nu știe să le pună într-un sens pozitiv, ci într-un sens negativ. Cred că aceste lucruri le-a văzut inclusiv în familia sa și atunci consideră că acest control și această posesivitate pe care această persoană o are este ceva normal. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc un Crăciun în continuare cât mai fericit. La revedere!